Salutare, prieteni! În această parte a doua ziceam că o să vă vorbesc despre partea de seruri și tonere. Ei bine, ce folosesc eu din cosmeticele coreene ca și toner este acesta de la I'm From, parcă, da, de la I'm From, Mugwort. Este extraordinar de bun pentru când am pielea iritată, nu știu, când se simte așa, când mă simt așa cu pielea puțin agresată, nu știu, m-am ars la soare sau am pus mâna murdară pe față și ceva m-a iritat. Aceasta calmează foarte, foarte bine pielea, îmi place tare mult și o să le cumpăr ori de câte ori va fi nevoie. Iar pentru diminețile în care mă trezesc cu fața puțin înflățică, pentru că mai se întâmplă să nu dormim foarte bine noaptea, îl folosesc pe acesta, tot de la, acesta este de la Isn't3, cu ceai verde, da, cu ceai verde. Acesta, de foarte multe ori, eu îl pun doar pentru a energiza puțin pielea, iar când am cearcăne, am cumpărat chestii din astea așa de pe Shein, parcă, sau de pe Temu. Le îmbib bine, bine, bine în acest toner, le pun sub ochi și le las acolo să se absoarbă bine, bine, bine tot ceaiul verde și toate bunătățile din acest toner. Pe mine mă ajută foarte mult, efectiv îmi lasă pielea mult, mult mai netedă, mai energizată. Îmi place. După ce am aplicat aceste tonere pe fața puțin umedă, o spreiez de obicei cu puțin spray de apă termală sau așa mai departe, aplic și acid hialuronic. Eu îl folosesc acesta de la Mixun. De când am descoperit pe acesta, nu mă mai întorc la niciun alt ser cu acid hialuronic. Deci este incredibil. Nu mai țin minte exact cât am dat, dar cred că l-am luat la începutul anului și atât am folosit din el. Trebuie doar câteva picături pe pielea umedă și face minuni. Având în vedere că vine în așa cantitate mare, nu mai știu când am dat 150 sau 180 de lei pe el, nu mai țin minte, îmi pare foarte rău că nu pot să fiu de ajutor în asta, însă recomand acest produs, este extraordinar de bun. Un alt ser pe care eu îl folosesc, recunosc, nu în fiecare zi, doar când simt că am puțin pielea mai iritată, este acesta de la Purito cu centelă. Acesta este magic. Deci de câte ori simt că ceva mi-a atacat bariera pielii, 2-3 zile rezolvăm problema cu acesta. Asta o să-l recumpăr pentru că evident a fost folosit și sunt la a 3-a sticlă. O să-l recumpăr de 1000 de ori, oricând. Nu există. Un alt ser pe care eu îl folosesc când nu îl folosesc pe cel de la Purito este acesta cu Probiotica de la Skin 1004 din gama Madagascar Centella. Acesta este și el foarte bun. Are așa o textură ceva mai cremoasă și el în sine este foarte hidratant și pielea se simte extraordinar de bine și după acest ser. Deci acestea sunt în principiu pentru a ajuta bariera pielii să fie sănătoasă și să aibă un glow. Pentru seriile în care mă hotărăsc să fac și exfoliere, folosesc acest ser cu 0,05% retinal de la Geek & Gorgeous. Cel mai bun. Deci, pe pielea mea, acesta a fost cel mai bun. Nu mi-a provocat absolut nicio erupție, nu am avut nicio iritație. Deci am folosit și retinol, însă pe pielea mea acela a avut mici reacții, gen arsuri, iritații și nu m-am înțeles prea bine cu cremele cu retinol. Însă de când îl folosesc pe acesta, pielea mea este mult mai netedă, nu mai am din nou coșulețele de sub piele și liniile fine. Eu sunt foarte mulțumită. O să-l recumpăr și pe acesta, cred că sunt la al 3-lea sau al 4-lea tub. Este undeva la până în 70 de lei, cred că este acesta cu 0,05%, iar cel cu 0,1 cred că e undeva la 90 ceva de lei, 100. Nu am mai cumpărat de ceva timp.
Din nou, se pune foarte puțin, undeva la un bob de mazăre, se întinde pe toată fața. Recomandabil ar fi o dată de 2 ori pe săptămână, nu prea des, că poate ataca bariera pielii, după care dăm frâu liber bubițelor, coșurilor și iritațiilor. Cam acestea ar fi serurile pe care eu le folosesc. Sper că v-a fost de folos și acest filmuleț și revenim cu partea a treia cu cremele de hidratare. V-am pupat!